Multe persoane mă întreabă cum arată o zi ca psihoterapeut. Pentru mine, nu e doar despre sesiunile de terapie. Este o călătorie despre autodescoperire și conexiune zi de zi. Dimineața este un moment de joacă. Deschid ușile la dormitor și pisicuțele mele apar dornice de afecțiune. Apoi îmi ofer câteva momente de reflexie, uneori poate citind câteva rânduri dintr-o carte care mă inspiră. Așa îmi pregătesc mintea pentru ziua care urmează și îmi amintesc că fiecare zi este o oportunitate de a învăța ceva nou. Când pornesc spre întâlniri, fiecare sesiune devine o ocazie de a asculta și de a susține pe cineva care are o poveste unică. Între sesiuni îmi notez gândurile și impresiile. Fiecare detaliu mă ajută să înțeleg cât mai bine atât pe clienții mei cât și pe mine. Și bineînțeles, într-o zi aglomerată îmi iau puțin timp să respir. O scurtă plimbare afară sau câteva minute de respirație profundă, cât să mă încarc astfel încât să pot să fiu prezentă. A fi terapeut înseamnă să fii în permanentă conexiune cu ceilalți, dar mai ales cu tine. Dacă te regăsești în această călătorie sau ești curios despre cum îți poți crea un astfel de spațiu în viața ta, te invit să lași un comentariu.